doamnelor și domnilor, mă numesc Farcaș Adrian. Alături de mine l-am pe domnul Caragea Ionuț, îmi pare bine pentru prezența dumneavoastră, și pe doamna Octavia Dresler. Vă mulțumesc din suflet pentru prezența dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru că ne-ați primit în casa dumneavoastră. Ne aflăm în localitatea Racoviță, județul Timiș. Așa. Domnul Ionuț este unul dintre dealerii noștri, unul dintre cei care pun în practică, pun în operă ceea ce noi creăm. Domnul Ionuț, doamna Octavia, v-aș ruga dumneavoastră mai întâi să ne spuneți cum ați luat legătura cu firma Termocasa, cum ați intrat în contact cu firma Termocasa, de unde ați auzit, cum ne-ați găsit? În sfârșitul septembrie-octombrie anul trecut aveam un stres legat de căldura din casă. Locuiesc singură aici la casa de la țară și cel mai mare stres al meu era nu munca cu lemnele pentru făcut focul, ci faptul că trebuia să plec și să las focul în sobă și nu știam când mă întorc ce se poate întâmpla între timp. Și atunci am căutat o soluție de automatizare ca să-mi ușureze munca și să-mi creeze o stare de siguranță. Am căutat pe internet. Da. M-am uitat la automatizare din astea centrale cu peleți și după aia zic, hai să mă uit și la pompe de căldură. Știu că fratele meu în Statele Unite are la căsuțele din Connecticut 2 pompe de căldură. Și era foarte mulțumit. Mi-am adus aminte de chestia asta și zic, hai să-l sun. Zic, cum e cu pompele astea? Explică și mie. Mi-a explicat, zic, hai să vedem dacă există și aici. Am căutat efectiv pe internet. Nu că mi-ar fi zis cineva, am mai întrebat-o, sfătuitor sunt și la serviciu și așa, dar am căutat pe internet. Și căutând pe internet, am dat de Termocasa. A fost pur și simplu întâmplător. Bineînțeles că, ca orice om, m-am uitat la preț. Zic, mi se pare un preț rezonabil. Zic, m-am intrat pe site, am vizionat filmulețele de prezentare, oamenii păreau mulțumiți. Zic, hai să sun, că e cel mai bine așa. Am sunat la reprezentanță, mi-a răspuns, cred, domnul Ștefan. Am încercat să explic, zic, uite, eu vreau o pompă de căldură, așa și așa, la casa de la țară. Puțin, parcă încerca să mă dezamăgească. Zice, păi da, dar știți că trebuie să faceți și cameră tehnică și aia vă costă și trebuie să mai faceți și foraj și aia costă. Să nu vă așteptați că e numai pompa de căldură 2900 de euro sau așa, că mai sunt și alte chestii pe lângă. Zic, și zice, și trebuie să aveți loc pentru ea. Am zis, știți ce, domnul Ștefan, aveți un om aici, în Timișoara, care să vină și să vadă efectiv cu ochii lui despre ce e vorba. Bine, vă dau numărul de telefon. Mi-a dat numărul de telefon al domnului Ionuț. A fost foarte punctual, ca de obicei. A venit duminică, a văzut despre ce e vorba, a zis, asta se poate, unde o punem? Păi zic, eu i-am luat măsurile la cubul ăla, zic, eu cred că ar intra aici în baie. O lua și el măsurile, da, se potrivește. Și unde pune? Păi zic, uite, boilerul de 200 de litri în baia mică, da, se poate racorda. Practic, instalația era deja făcută, doar, cum mi-a calculat el, trebuiau 2 ventiloconvectoare în plus ca să suplimenteze suprafața radială. Ce suprafață aveți dumneavoastră de încălzit? Suprafața este de 150 de metri pătrați, fiind vorba de 4 camere destul de mari, 2 băi, bucătărie, cămară și un coridor foarte mare. Da, și din câte mi-ați explicat, încălziți cu calorifere, nu? Calorifere. Așa. Și încălzeam cu o centrală pe lemne.
Nu, O dar acum centrală încălziți cu calorifere plus două plus ventiloconvectoare. 2 ventiloconvectoare. Așa, și izolația casei, Izolația este de polistiren extrudat în afară, de 3 cm și coridorul e ceva mai bine izolat, cu polistiren de 5 și 10. bun, deci o izolație, să zicem, destul de mediocră, Așa. având în vedere că ceea ce recomandăm da. e undeva la 20 de centimetri, dumneavoastră vezi între 3 și 5. Da. Doar că e un zid de cărămidă. Da, e un zid mai gros de cărămidă, da. Bun, și întrebarea ar fi cam ce medie de consum lunar aveți pe timp de iarnă? Cam cât credeți că aveți consumul lunar, să zic așa, la 150 de metri pătrați, calorifere, clădire izolată cu 3 cm de polistiren până la 5? De curiozitate, să știți că am avut și un contor Da. primele luni, Da, am cu care am văzut, contorizat da. cam cât consumă, dar media este în jur de 600 de lei pe lună doar încălzirea, o Da. factură de 800-850 de lei pe lună pentru tot curentul Da. consumat, din care pompa de căldură consumă în jur de 600, maxim 650 de lei pe lună. Înțeles. Ceea Bun. ce pentru mine a fost o revelație, pentru că e mai ieftin decât cu lemne. Deci pentru Categoric, lemne da. era în jur de 800 de lei, poate chiar 10 milioane. În jur de 1000 de lei, da. În jur de Că- 800-1000 de lei pe lună, Da. doar încălzirea. Da, că la pompa de căldură, mai ales la varianta apă cum aveți dumneavoastră, față de lemne trebuie să fie cam la jumate. Acum, dacă ați avea, de exemplu, încălzire în pardosea, ar fi la jumate. Având în vedere că sunteți pe calorifere, nu e chiar la jumate, dar se apropie, să zic așa, 600 de lei față de 1000 de lei. Oricum e cu vreo 30% Da. mai puțin decât era cu lemne și nu se compară ca și confort, pentru că nu e vorba numai de diferența de preț la curentul la energia electrică, e vorba de confortul care ți-l Da. dă o asemenea pompă și de sentimentul de siguranță că nu plec lăsând focul în sobă și ne știm ce se întâmplă. Deci aici este domnie, apăs pe un buton, mă joc pe telefon și reglez temperatura. Da. Corect. Și pompa de căldură pe care dumneavoastră ați achiziționat-o e una de 12 kW. Da. 12 kW. Bun, 12 kW. Care face Apă. față cu brio la suprafața asta de 150 de metri pătrați, sistem apă-apă, Da. am furat o fântână la o adâncime de 14 metri, care a fost suficient, am găsit un izvor de apă, un debit de 5 metri cub, deși am înțeles că pentru fântână pentru pompă era suficient 3 metri cub pe oră. Da. Și am pușcat 2 iepuri dintr-o dată cu meșterul dumneavoastră, domnul Ionuț, în sensul că fântâna de la pompa de căldură, iarna o folosesc pentru încălzire, pentru pompa de căldură, iar vara am făcut un cămin de vizitare între sistemul de drenaj și țeava de polietilenă care drenează apa și vara o folosesc la udatul grădinii, la iaz, deci un dublu scop. Am înțeles. Da. Ce părere au vecinii? Că mi-ați povestit, vecinii întreabă, cunoștințele întreabă. Da, au fost foarte curioși, am avut mulți vizitatori. Vecinii au zis, wow, ai pus pompă de căldură, zice, trebuie să ai bani să pui pompă de căldură, zic, nu, trebuie să ai cap să pui pompă de căldură, zic, și să cauți și să nimerești un raport corect calitate-preț. Zic, mie asta mi s-a părut Termocasa, un raport foarte corect calitate-preț și nu numai asta, m-a încântat faptul că în pompă nu există foarte multă electronică, sunt niște chestii foarte simple și clare, care adică comutatorii ăia, dacă se strică sau se arde unul, foarte ușor poate fi schimbat și nu te costă o avere. Exact. Păi asta e filozofia noastră după care ne ghidăm Mi se ca pare să... corect, mai ales pentru țărișoara asta mi se pare. Nu Un numai sistem acum. de gândire corect. Piața noastră Da. deja e destul de mare și... Iar nu faptul se că dați limitează garanție 20 de ani este fantastic. Deci eu îmi doresc să ajung să trăiesc 20 de ani. Este ideal. Da. Ideal. Domnul Ionuț, să ne spuneți câteva cuvinte. Cum găsiți pompele Termocasa? Cum vă descurcați cu montajul lor?
Ce părere au clienții la care le-ați mai montat? Aia pot să vă spun și Asta pot să vă răspund și eu. Deci chiar foarte mulțumit am fost de domnul Ionuț. Am înțeles. Fără nicio exagerare și nu pentru faptul că mă intervievați acum, vă spun, a fost de nota 11, un meșter de nota 11, din toate punctele de vedere, deci nu numai că profesionist, parolist, de cuvânt, lucrează curat și la orice întrebare a mea a găsit o soluție și m-a ajutat. Da, e foarte exact important. așa cum doream. Deci asta pentru mine a făcut toți banii. Da. Și a meritat fiecare leu. Înțeles. Da, în primul rând, pe fiecare locație trebuie să ne adaptăm situației în funcție de cerințele clientului și încercăm să fie clientul din punct de vedere a echipamentului, a instalării, a montajelor, a materialelor, practic, care se implementează pe lângă pompă, care mai vin montate, să fie din punct de vedere calitate-preț, să fie cât mai ok și clienții mulțumiți. Cum le găsiți pompele Thermocasa în comparație cu alte modele? Sau? În funcție de alte modele, nu vreau să fac, cum Nu să te spun, da nume, ce nu dau nume, e vorba de durată, e vorba de sistemele fiabilitate. care mai sunt pe piață, vorbim de acele probleme de colmatare a pompelor, vorbim de problemele de plăcile electronice a pompelor care sunt pe piață. Din punctul ăsta de vedere pot să spun 100% ce este în pompele apă, aer-apă pe Thermocasa. Sunt elemente destul de fiabile, ușor de înlocuit în cazul în care, având în vedere că infrastructura electrică de curent lasă de dorit la noi în țară și fluctuațiile de curent, ceea ce în pompele Thermocasa nu avem niciun fel de problemă pe tema respectivă, având în vedere că are și garanția de 20 de ani, plus, mai ales pe ultimele modele acum, mergând la sediu, la Bihor, aveți o garanție, inclusiv și componentele din pompe acoperă. Da, integrală. Exact, și în rest, ce să vă spun, câte mai multe pompe fabricate, câte mai multe panouri solare fabricate și cu siguranță clienții sunt cei care spun dacă sunt mulțumiți sau problemele ce le-au apărut la echipamentele respective. Exact. Vă mulțumim pentru încrederea pe care o aveți în produsele firmei noastre. Și eu vă mulțumesc că mi-ați făcut onoarea să veniți până aici și să vă cunosc. Am vrea să-i cunoaștem pe fiecare dintre clienți, dar să știți că e aproape imposibil, dar încercăm pas cu pas să cunoaștem clienții. Este un gest de curtoazie, să zic așa, care cred că e mai presus decât neapărat tranzacția comercială. Încă o dată vă mulțumesc, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru colaborarea pe care o aveți cu noi și vă dorim să vă bucurați cât mai mult timp de investiția făcută. Aici a fost leagănul primelor civilizații. Aici s-a ars ceramica de calitate a culturii cucuteni. Aici a apărut scrierea pe tăblițele cerate de la Tărtăria, realizările primilor oameni din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic și, ulterior, marile invenții românești au schimbat lumea pentru totdeauna. Cum am fi scris dacă nu apărea stiloul lui Petrache Poenaru, inginerul care a creat steagul României moderne? Cum am fi zburat dacă Traian Vuia nu inventa primul avion sau Henri Coandă pe cel cu reacție? Inginerii români au construit edificii cu care ne mândrim la nivel mondial. Casa Poporului, cea mai mare clădire civilă, și Catedrala Mântuirii Neamului, cel mai mare lăcaș de cult din lume. Invențiile românești sunt rodul inteligenței unor vizionari care au marcat prin munca lor necontenită știința și civilizația universală. Și azi, România continuă să furnizeze invenții medaliate cu aur la Geneva, cel mai prestigios salon de invenții din lume.
pompele de căldură de la Thermocasa. Inventate și realizate de inginerul Adrian Farcaș, sunt cel mai performant sistem de încălzire pentru diverse spații, de la locuințe la clădiri de birouri, de la depozite la supermarketuri. Iar panourile solare cu absorpție directă, cu oglinda izolată CPC, inventate în România, au 25 de ani garanție. Recomandăm cu încredere produsele Thermocasa, inginerie românească la nivel înalt, apreciată cu premii și medalii la saloanele de profil din Geneva, Cluj-Napoca, Timișoara și București, recompensată cu distincții de Guvernul României. Ați făcut cinste României prin succesul obținut la Salonul Internațional de Invenții de la Geneva. Acum știi de ce trebuie să alegi produsele Thermocasa.